Bună ziua la toată lumea! Astăzi vreau să vă arăt cum pregătesc eu pateurile din aluat foietaj. O să avem nevoie de 700 de grame de brânză, 3 ouă și 1 kg de aluat foietaj. Prima de toate pregătim brânza cu ouăle și cu puțină sare, amestecăm foarte bine. După care luăm aluatul, îl scoatem din peliculă, cu puțină făină și cu uncitori ne ajutăm să întindem bine aluatul. După care, cu ajutorul unui cuțit, tăiem și dăm forma care dorim la aluat. Apoi împlem pateurile cu brânză, le închidem bine cu ajutorul unui furculiț, închideți capetele foarte bine. Apoi într-o tigaie puneți puțin ulei, așteptați să încălzească bine, coaceți pateurile și puteți să le serviți. Sunt bune și calde și reci. Poftă bună!